Te salut! Mă bucur să ne vedem și îți mulțumesc că ai ales să urmărești acest material. Eu sunt Bogdan Costin și sunt medic stomatolog în Brașov. Astăzi o să vorbesc cu tine despre un subiect care probabil o să te uimească, și anume despre succes. Cel mai probabil acum o să te întreb ce legătură este între decorul din spatele meu sau ce legătură au dinții cu succesul, sau despre al cui succes vreau să vorbesc. Răspunsul este despre succesul tău. Așadar o să te întreb, tu oare îți dorești să ai succes? Dar ce înseamnă oare să avem succes? Desigur, atunci când vorbim despre succes, putem să ne gândim la bani mulți în conturi, la mașini scumpe, apartamente, case impunătoare, vacanțe exotice și altele. Și nu este nimic greșit în asta, așa este? În schimb, te-ai gândit vreodată dacă acestea ar putea fi singurele forme în care putem considera că avem succes? Te invit aici să facem un mic exercițiu și să ne gândim împreună care ar putea fi o modalitate simplă de a crea o primă impresie pozitivă. O să aleg să împărtășesc cu tine ce anume funcționează la mine. Eu de ceva vreme am implementat un nou obicei simplu, util și ușor de folosit, și anume de fiecare dată când mă întâlnesc cu soția mea sau atunci când o văd, fie că ieșim în oraș, fie că ajung acasă după o zi de muncă, aleg să-i zâmbesc. La fel cum fac acest lucru fizic cu ea, la fel fac acest lucru și la telefon. Ce aș vrea să transmit aici este faptul că atunci când îi zâmbesc, ea știe că este apreciată și că primește iubire. În același timp, și eu la rândul meu, din partea ei, primesc iubire, primesc atenție și îmi dau seama că am o familie frumoasă și o familie fericită. Asta pentru mine se traduce ca am succes. Iar asta este o formă simplă de succes care la mine funcționează. Haideți să mergem mai departe cu exercițiul acesta și să ne gândim și la acele variante în care, spre exemplu, vă mai aduceți aminte oare când eram copii și ne doream foarte mult bomboana preferată sau acadeaua preferată sau de ce nu chiar o jucărie care ne-a plăcut foarte mult? Și ce făceam? Ne uitam la părinții noștri, le ceream și în același timp le zâmbeam, le promiteam că o să fim cei mai cuminți, că suntem cuminți, da, toate acele, dar emoția care era stătea în zâmbet. Acesta poate să fie de fapt o altă cale prin care noi putem să avem succes, și anume faptul că obținem cu ajutorul unui zâmbet ceea ce noi ne dorim. La fel asta se poate transpune și în viața adultă și aici cel mai probabil mulți dintre voi ați avut succes atunci când pur și simplu ați zâmbit și practic ați avut o cerere care vi s-a aprobat sau o dorință care vi s-a împlinit sau de ce nu, poate chiar ați legat o prietenie nouă sau o colaborare. Și toate lucrurile acestea, doar pentru că am zâmbit și am făcut o impresie bună. Ce vreau de fapt să vă transmit este că putem avea cele mai luxoase haine, cele mai scumpe accesorii, cele mai noi telefoane mobile, cele mai scumpe bijuterii, însă expresia de pe chipul nostru este cea mai importantă. După cum probabil știți, faptele de cele mai multe ori spun mai multe decât cuvintele, iar un zâmbet poate spune: îmi placi, mă faci fericit, mă bucur să te văd, mă simt în siguranță lângă tine, mulțumesc și, de ce nu, chiar acel sentiment de tot o să fie bine. Și ce dacă am avut o zi nasoală? Ce dacă mi s-a întâmplat, nu știu, un lucru rău? Am zâmbit, tot o să fie bine, găsim soluții, se pot rezolva. Da, asta poate să spună un zâmbet. Mesajul cu care vreau să rămâi este că un zâmbet nu costă nimic să-l oferi. Se produce într-o clipă, iar amintirea lui dăinuie pentru totdeauna. Creează fericire în casă, este semn de recunoaștere între prieteni sau exprimă bunăvoință. Este odihnă pentru cei obosiți, este speranță pentru cei descurajați și este cel mai bun antidot pentru necazuri. Te invit acum mai departe să facem un alt exercițiu de imaginație și să ne gândim la un scenariu. Și anume, cum anume aș putea eu să mă mai bucur de succes sau de un zâmbet sănătos dacă am o durere de dinți care mă supără de câteva zile sau dacă am dinții înghesuiți sau dinții colorați, da? Sau de ce nu dacă chiar am un dinte lipsă. Și prin urmare mă simt complexat de zâmbetul meu sau poate atunci când aș vrea de fapt să zâmbesc, nu fac altceva decât să zâmbesc așa. Vi s-a întâmplat și vouă să faceți lucrul acesta? Cum aș putea eu să mă mai bucur de succes și de un zâmbet sănătos dacă anumite probleme dentare îmi dau bătăi de cap? Mesajul meu pentru tine este că nimeni nu are nevoie mai mare de un zâmbet decât cei care nu mai pot zâmbi deloc. Ca o continuare a celor spuse și raportat la viziunea noastră, am creat Prestige Dent pentru că și tu meriți să zâmbești. Și de aceea te invit să te programezi acum și hai să vorbim despre zâmbetul tău
și cum acesta poate să te susțină să atingi succesul. Și nu în ultimul rând, pentru că Tom Wilson spunea că zâmbetul este fericirea care se află sub nasul tău, te așteptăm să-ți livrăm fericire.